În 5 minute am strâns aproape, cred că 6 saci aici și sunt vreo 7-8 în partea cealaltă. Înarmați cu mănuși, voluntarii au rămas uimiți de ceea ce au găsit în poienițele unde foarte multe persoane merg la grătar. Peturi, încălțăminte și chiar covoare au fost depozitate în saci menajeri. Vrem să dăm astăzi un exemplu celor care nu s-au alăturat campaniei Let's Do It Romania și care probabil în viitor, văzându-ne pe noi, se vor alătura. Probabil e mai simplu să mergem și să aruncăm așa pe fie unde decât să fim civilizați și să aruncăm acolo unde trebuie, în locurile amenajate. Și dacă trecem pe stradă și vedem foarte multe gunoaie sau aruncăm din mașină sau suntem nepăsători, niciodată nu putem da înainte și ne întrebăm de ce există gunoaie, de ce ajungem în criza care suntem și oamenii sunt atât de răi. Ne aflăm aici ca să facem curat, să dăm un exemplu la toți cei din jurul nostru. Că dacă vin la grătar să-și facă curățenie. Hai noroc și la mai mare, să venim doar la grătare! S-au strâns peste 50 de saci menajeri cu gunoaie. Aceștia au fost preluați de firma de salubritate și transportați la groapa de gunoi.